astăzi rândul tinerilor din Deleni să ne prezinte obiceiul Cerbului Mare. Membrii trupii sunt majoritatea școliți în cadrul ansamblului Corăgheasca și s-au străduit să ne prezinte trudelor și bucuria de a petrece în mijlocul dumneavoastră. Așadar, să intre pe scenă Cerbul Mare din Deleni. Păi cu urechile pe spate și cu ochii pe la dei, de-ai mai tată de abule.
Băi, și el mai învârte odată ochii roată și du-te la urât, ușeala, îndată. Băi, stelică, barbă mică. Băi, și-o sprinșana subțărică. Băi, spune mie și s-a întâmplat. Poate ai mâncat și a voastră cade pe la urâtul ăsta dat. Băi, arădică din pișoare. Băi, să te vad cât ești de mare. Băi, șupă ochii roată, roată, să te vadă lumea toată. Băi, dă-ți corona pe tristele. Tu să asculti vorbile mele. Băi, ursare, ursăraș, dar la mine un cuțătaș. Băi, cu manunchiul auriu și cu vârful ascuțit. Băi, să iau sânge șerbului, drept din vâna câtului și din creștetul capului. Băi, ca să-l facem sănătos, să se râdi și de jos. Băi, cât de mâncat n-ai mai mâncat, sângele ți s-a îngroșat. Băi, și iau sânge din uțlam, din scenă aici te pierdeam. Ia mai fă odată ochii roată și vină la bulibașa îndată. Băi, de pe muntele cel mai mare, când vei coborâ la vale, băi, te vei întâlni cu gacica mea în cale. Băi, cu aripa s-o plesnești, cu ciocul s-o ciocănești. Băi, două vorbi să-i șoptești. Băi, și să-i spui așa și așa că a fost amanta mea. Băi, Lenuța o chema. Băi, și era fată de casă, fată de la țâț întoarsă. Și de aud vorbi de erau, mă doare inima, că eu sunt ea și iarăși eu. Băi, și mă cheamă cum știu eu. Băi, și mai am trei frați ai mei anume care sunt ei. Băi, urdăvir de lapte acru, i-am cu Luca și cu Marcu și cu mine să fac patru. Că la un vale la coptari stau vreo șapte huligani care sunt bandiți de bani. Băi, pe mine vor să mă prindă și pe tine să te vândă, să te ducă la banta lui Bujor să facă din pielea ta răsol și din cornițele tale frumoase cu ieri la domnișoare în casă. Băi, ți-am dat paie, ți-am dat apă, o bataie și apoi joacă. Ți-a frumosule, ți-a, m-a dat prostii că am ajuns și am văzut Valeria sus. Să la mai sus, poate la file s-a dus. Nu mai l-am mântuit a mea. Arde la faca oastea, arde la ce nu se tine. Mândrea la terea într-o plânge, nu știu plânge sau de soare. De la la cistui că bate, mântea la câina bărbat. Facem o vântuire zăr, vântuire cu ce zboară. Să bea tu șoarii să moară. Să pe la pelă, pelă. Tara tara buzuios, tara tara sierba, te dau ochii cu mândră, mândruță cu ochii verzi, niciodată să nu-i crezi, că ăsta era la putină, aprinsă cu doi de-a mână, fidealul Costi Tilăl, mama Vemeri Tilăl, și-a zis o zis împărat, doar am v-ați meritat, și s-a meritat și eu, când a creștit vorba mea. Nici atunci, dar nici atunci, când am făcut propunuși, și-l echipa mișul mele, sunt mânuc și eu din ele, și să-i dau mândruțe mele. Foie verde și o urzică, ursărească ca să ne-o zică. Foie verde și o urzică, ursărească ca să ne-o zică. Sunează când mărunțăr, ca frunza din pătrunjăr. Păi îi verge și un arm, ursărească așa pe jos. Păi îi verge și un smas, ursărească așa pe sus. Păi îi verge și o urzică, ursărească și neazică. Păi îi verge și o lalea, ursărească la podea. Păi îi verge și un zămos, ursărească așa pe sus. Păi îi verge și o urzică, topea șerbului s-o zică. Topala, pala, pala, sără, sără cu suioc, sără, sără și ierba. Să dau ochii cu mândră, mândruța cu ochii verzi, niciodată să-l oprezi. Că o seară la fântână, m-am prins-o cu doi de mână. Hai, lele și iar lele, hai, n-ai văzut oriile mele. Hai, le-am văzut la câmpul lung, unii intram în ținim lung. Jumătate din la răstei, ca bărbatul la fineri.
că da Dumnezeu ok. Să mă sărțin eu femei și cu cheia să discui și pinte să mă sui. Păi bădă frății că am ajuns și am mâncat frății de urs. Păi sunt de urs și de măcăr că așa frații la ursă. Foie verde, iarbă deasă și roșii pata de casă. Șerbul s-o zică. Videalul pașiților, mă va vedea niciunor, șoacii șoacii supărat, până m-ar fi măritat, și s-o măritat și ei, când o crești în bărbane, nici atunci, dar nici atunci, când o pași pe putere, când o pași pe putere, și-l rechipa niciun el, să unii cu ea din el. Și-o să-i dau mântuții mele, frusii, uite-le alii cum ți-o fac, răzam atât din copac. Hai uite-le alii cum ți-o cur, hai răzam atât din alun. Frunzuliță mărgărit, cerbul nostru s-o gătit, și iar verde de doi bani, la anul și la mulți ani. Mulțumim tare mult băieților de la Cerbul Mare din Deleni. Iată ce spunea despre el invitatul din această seară. Mi-am petrecut copilăria în lumea satului Bucovinean, ceea ce a făcut ca de la bunicii mei și de la oamenii satului să învăț foarte multe. Ursitoarele mi-au hărăzit să umblu, să descopăr și să aflu lumea miraculoasă a satului, care m-a captivat și educat cu legende, cu povești, cu datini și obicei. Dar mai ales cu graiul dulce din Bucovina. Este o lume dătătoare de putere, de înțelepciune, o lume în care intrând vei fi mereu mai bun, mai curat, mai bogat, mai puternic. Doamnelor și domnilor, aici, acum la Deleni, Călin Brătianu! Și ceata din Dolhești Timiș, bine v-am găsit, oameni buni! Primiți ceata de la Suceava! Vă întrăgem o rătură cum n-a fost nici în Scriptură, nici la Casa de Cultură. Apoi de pe munți și de pe băi, porniți plugul, mai flăcăi! Am zis Verdi Măgheran, din Suceava lui Ștefan, o mână de gospodari vretnici și cu inimi mari. Păi n-a sculat de Bileșoară să trăgem brazdă prin țară. Așa-i obiceiul, frate, când dai un an la o parte, păi și aștepți altul să vii să-ți aducă bucurie. Păi și-am dat drumul plugului din vâfura răului, din Dolhești, mai către vale, către Dunării și mare.
un om că sunt porți deschise și fereastrele deschise, oameni vrednici, muncitori, doritori de urători. Păi și-am venit arânticoastă la delei la dumneavoastră, numai că de-o chiatră am dat și plugul ni s-o crăpat, gazdă dragă, știi ceva? Voi am vrea te ruga de un braț de fân pentru voi și un gânsac frit pentru noi, că mai mult ți-o mura, inima ți-o îmbucura. Încă o dată, măi fișori, dă-ți frumoși ca niște flori, înflorit din sărbători, din pe munți și din pe voi. Mai strigați o dată! Lugurile în luna mai o tras brazda până la rai. O și la rai când au ajuns, plugarii și anunți s-au pus și tare s-au spăriat, că raiul era încuiat. O zis, vai și iar vai, păi și s-au deschis ușa la rai. Și rai și era, Sfântul Vasile și sta și din gura așa zășea. Și ne s-a și instit cu mini, tăt anul să-i margă bine. Iar plugarii și să facă, o lasa plugul o leacă, o și instit și-o închinat un pahar de jin curat, păi și Sfântul s-o bucurat. Tot așa fășem și noi, lăsăm plug, lăsăm și voi, și-om străga cu vorbe aleasă pentru mândri jupâneasă, păi și-om străga cu vorbe gali pentru vrednici gospodari, viața la tăți să va și în noroc și bucurii. Nu mai stați plugari pe gânduri, ca găinile pe scânduri, suiți-vă pirastei, strigați la voi să nu stei, și strigați odată tare să răsune până la mare, mânați, bă! La foaie verde din Mohor, dar vine vremea să mă însur, într-un sat și o comună, să-mi găsesc vochilă bună, și-am găsit o mâinică, sunt în liș prin pot costică, artă-o focul mult mânâncă. Păpușoi din trei grădini, prânza de la 9 stâni, lapte de la 7 pași, făina din 6 sași, da? Iubește? Și iubește și-i tot nică, nu mai crește. Dar noi nu suntem de aici, suntem de pindorhești nici, unii plouă cu covriș și apoi ninge cu slănină, cu chișoare de găină, usturoi și harpașică, scurmâria de burșică. N-a stăiat-o până la muzii, puneți capul acum și ne mață cărășor ca să dăm la rător. Mânați, măi! Gospodare, gospodare, toarnă jinul în pahare, cu șii dragi de veseleaște, până în zori pe ță traiaște. Apoi Dumnezeu mai știi când mai dai de bucurie, că omul pe pământ e mare. Și omul pe pământ îi tari ca vântul să vârcolește și nimic nu hăzluiește. Strângi bani, strângi comoară, păi nu gândește că ar să moară. Pașii că strângi pământuri, te pleacă în patru vânturi, că lumea asta e făcută dintr-o lumină bațută. Omul e făcut din lut și se întoarce în pământ. Că pământul stă zidit și șal de sus neclintit. Păi pentru asta, într-un gând, l-om ruga pe Domnul Sfânt să li dea sănătate, vânturi linii, ploi bogate, liniști și pași în țară și pâinii bune la vară. Păi iară nouă la plugari să ni dea brață tari. Înșepând din luna martie, să punem plugul pe roate și să putem tățara Canistan și mai ceva. Dumneavoastră, frați români, să aveți minte de stăpâni, nu îi ascultați pe străini, din somn negru vă asculați și pe la ochi vă spalați, să tocnim țara lăsată din moșii noștri odată. Apoi pentru plug și pentru țară, pentru grâu ca să rasară, pentru graiu strămoșesc și tăt neamul românesc, mai strigați, hei, tăți fișorii, de să clocotească nori, măi! Și acum, la sfârșit de an, plugul nostru, dolheștean, vă urează într-un mulți ani. Pentru anul care vine, vă urăm numai de ghinii. Voi bună, sănătate, bucurii și spor în toate. Cei de afară să-nflorească, cei din casă să trăiască. Și din nou când vom veni,
La anul când s-o împlini, să vă găsând cu chinii, cu zile senini, să fiți tari și mari, mândri gospodari. Casa să vă fie plină de belșug și de lumină, la anul și la mulți ani. Noi de urata mai ura, de grapata mai grapa și pe urma însămanada, ne temem ca, ca în sara și ne scăsări departe și cărările încurcate. Păi că avem drum printr-o livadă și apoi ne aprinde o babă, că șed babile la pândă să te prindă, să te întindă, să te înghesuiască în tindă și te agață de o grindă, să te scoată pe unii pot, fi sub streașină, fi în pot, munți înalți și păduroși, să rămâneți sănătoși. Hopuri, hopuri, hopurialii, la mulți ani, gazdi liveli, opriți plugul, băitani, am un cumpăna dintre ani, că vine domnul primar, să aibă de drag habar, noi cu drag ați v-am urat și poate v-am bucurat. Și dacă am greșit cu ceva, vă rugăm, anii ăsta, că așa e mintea copchilărească, nu se poate să nu greșească. La mulți ani, oameni buni, la mulți ani, domnule primar, și suntem foarte fericiți că v-am găsit la dumneavoastră acasă, acum, în ultima zi din anul 2017. Opriți plugul, băi, fișori! La mulți ani, domnul Călin, la mulți ani, cetei din Dolhești mici, la mulți ani dumneavoastră tuturor. Mi-ați făcut o mare bucurie că în ultima zi din an ați putut și ați reușit să fiți alături de noi, de noi cei din Moldova, cei din Bucovina, vine să ure Moldova. Vă mulțumim din tot sufletul și așa cum se obișnuiește la noi, la fiecare casă de gospodar, cel care ne ură cu drag și din tot sufletul, primește din partea gazdei un sincer la mulți ani și un colac, așa vânjos cum suntem noi românii. Să vă dea Dumnezeu sănătate și mulțumim încă o dată din suflet că ați venit la noi la Delen. La mulți ani, domnul Călin, vă mulțumim și așteptăm să ne prezentați în continuare obiceiul dumneavoastră. Mult succes! Mulțumim, domnul primar, un colac mare frumos, cum e fața lui Hristos. Vă spunem adevărat că de pe la noi din sat așa plug nu mai umblat. Că la cumpăna dintre ani, de la noi, mulți băitani, anul nou când dă să vii, ne-a dus și bucurii. Cu urși, capri și caiuți și fișori înșată mulți, și merem din casă în casă să ducem urarea aleasă. Păi se jea și șata, cum știi, să ne aducă bucurii! Apoi de când pe pământ la sat, noi cu capra am umblat. Noi o mână de voinici, de pe la Dolhești nici. Am venit să vă urăm și capra să o jucăm. Failenă! Adă capra, nu le fă să stăm degeaba. Bine erai dacă-i spre Eliana să aducă țapă pe ea, cu capra nu prea are treabă. Fa! Dar nătângă mai ești, fa, tu vezi că capra asta nu-i mulță? Ia vezi, sau poate că-i și-a fata, ia vezi, ia vezi. Da, ia, nu! Eliana, știi cum se mulge capra? Da. Ia vezi de cum se știi tu. Acum mai tragi de țâță capra asta, chică și eu și aici rămâne. Apoi asta e capră de bele, vine numai când vrea. Capul nu-i crescută cu strujeni, are țap la cotroceni, dar e crescută cu trifoi. Și am venit cu drag la voi. Frunză verde trianici, capra din Dolhești niști. Ospitalul poienii, ăștii băbăuării, și moșneagul capilii, oprăgătorii cu dure, păi lumână de pândușure, păi jacă capri, jacă ghini, păi nu m-a face din rușini. Păi nu m-am pași din rușii, păi tu rușii din ea.
faci? Că nu știu, mama, și ce faci? Păi, imediat sushi. Capra ni s-o învolnăjit. Ce-ai făcut, nenoroșite? Pe țâva naibii! Tu nu vezi și puța la arachiu de șer? Ai să gândești lapte și cași de la țapul lui Costică de acum. De la asta lapte n-ai să mai vezi. Ți-am zis nebună că ca să ieși cu ea la joc, trebuie să-i dai de mâncare, trebuie să-i dai porții, să o chepți, să o mângâi. Nu numai pe Vasile, să o mângâi. Vasile, ți-acu aleacă! Nu pomă prostule, capra pleacă! Ei, o dar arachiu și capra ne-o adormit. Auzi, Ileana, suflă-i o leacă, că și la mine. Aici, aici. Vrei să iei sânge, poate-i pui o leacă. Păi, dar ți-am dat fân. Ți-am dat și apă. Ce-i dat de mâncat? Dar scoală-te și joacă o leacă. Și-au început de-a rajuga și-au pizza pe colina. Frunzulițe se miroc cu caiuțe la nejoc. Ii căiuță
Alinii s-au scuturat, atletii s-au săturat de cântat și de jucat. De-a mui vremea noastră în sat, hai dați moșilor cu noi, ne amintim cu drag de voi. Moșul de bătrân tot așteaptă un măr de însân. Și cât e baba de bătrână, tot așteaptă voie bună, odată de s-a pisat ta mână și de vă patru și ești pe lună. Și? Și, Leona? Hai! Nu-ți prea place? Hai! Ia-te, uite la izmene! S-o mai cred? Mă doare! Că nu-mi poate! Că eu am văzută! Ei, pe naiva! S-o fac cu foame, vin acasă! Niciodată nu m-a iubit așa de mult! Nu știu și ce-o fac, să-ți cred acum sau nu! Păi, Dumitru, ce-ți face? Asta au fost cu mine ieri. Da, dar înaintea ta știi câți au fost? Știu cum puton! Vei, eu... Nini, drag, așa? Și-o ieri și de data asta, dacă spune lumea asta, că merită. S-o ieri sau... Ei, da, ai dat de o singură întrebare mea. Oare unde n-are Ileana mea neamuri? Că toată lumea ține cu ea. Ei, na, Ileana, doar știți cât e credincioasă, până peste vă o oră. Credeți că se joacă? Dumitre, aducem un preot să oficiez căsătoria? Asta e până de dus la mort, așa. Da. Coștiu și gata. Și tu-i pui inelul, fraierii ăștia. Rămâniți cu pensia. Fiecare cu rău și cu necazul lui. Rău cu rău, dar mai rău e fără rău. Nici moșul nu-i mei. Auzi? Dă-o cu niște coloni, că putea vaca, capra, știu și naiba, putea asta. Pe, dacă parfumul ăsta e la mod acum, merge. Nu. Runză verde, Tris Michele, zici ceva și babi mele. Și vremii vine eu scursul după mine. Hai, da, Moș Martini, în joc, ca noi sta la un loc, să avem tăți mai mult noroc. Trecute! Vă vic pur și de la
Pacote și genunchi. Să apropii de sat. Ușure și apasat. La neveste cu bărbați. Fetii de măritat. M-o trimis tata să duc. Șapte metri de butuc. Butucul și-o doros. Ochii ca turși nejoc. E, dragă Martini, ai plecat de lângă mine. Și-ai părțit, Martinea meu. Poate-i trecut pentru părântul mușcat-o jertfi rău. Poate-i trecut pe vreo carare, te-o pupat o fată mare. Ei, poate-i trecut pe-o cărărușă, te-o mușcat o cățelușă. Ei, nu știu, Doamne, ce să-i fac să iau sânge de la cap. Că de la cap mă tem că moare, mai bine de la Chișoare. De, de la Chișoare a luat urșinei să o înviora, băi. De la Chișoare i-a luat. Urșine s-o viorat. Ursule nu și macar. Ia pune mâna pe car. Te aruncă cât pe sus. Tu-s mama ta de urs. Te aruncă Nicolai. Pișoma cu care l-ai. Te aruncă cât pădurea. Te vadă toată lumea. După mine pui de urs. Eu când pâșchii tot mai tare, când iasă lângă tarare. Și când pâșchii câte-o leagă, vrea de litini de dragă. Hai mândruțe cu mașini. Păi când barba tu n-a mai ști. Așa. Păi când îi mai mânsa de mică. Ce adică din ochii tâi. Ireli s-o pot scapa. Și nu-i dacă noanii creade, că-și bata în litere. Și nu-i dacă noanii multe, că-și cu mine fac toate. Să nu-i pare rău mândrie. Păi că am fost păcatul imen. Așa. Să pari bine, eu voi gândi. Băi, eu fac ca tine pe mine să știi la mândra bine. S-ar bat o divin. Și-o-n slobot zâng ca prin din. Ca
să facă cleampanii. Ei dor cleampanii, o leacă, realile din noi se tracă. Și dor cleampanii mai tari, o greu în lumea mare. Să răbâie pe nimeni, așa apoi mândre vom trai. Și iubitură are rău-i fărâi meu. Dar dacă ar și după mine, n-ar și rău să și bine. Da, oameni buni, aici suntem noi și ei de unde se agață harta în cui. Vă urăm un an nou bun. Să dea Dumnezeu să aveți parte de liniște, că dacă e liniște și e pace, parcă oricât de greu ar fi, tot e bine. Dar să nu uităm că am avut cândva o țară. Dintr-o casă în altă casă, noi vă ducem urarea aleasă. Puțină dragoste, să știți că nu strică nicăieri. Că pentru asta suntem făcuți și asta ne dorim cu toții.